Mândria de a aparține unei profesii trebuie susținută prin gesturi concrete, ca acela al sărbătoririi Zilei Mondiale a Farmaciștilor. Noi astăzi, discipoli ai acestei nobile profesii, dorim să urăm tuturor farmaciștilor la mulți ani, multe succese, putere de muncă și fiecare generație să adauge un laur în cununa de glorie a acestei profesii. Pentru că vreau și pot schimba viața de zi cu zi a oamenilor de pretutindeni. Pentru că putem face diferența, putem îmbunătăți relația medic-farmacist-pacient și o putem direcționa către o colaborare mai eficientă. Pentru că am posibilitatea de a lucra în domeniul cercetării și de a colabora cu oameni din țară și din străinătate. Pentru că vreau să descoper medicamente noi. Pentru că ne dorim binele pacienților noștri. Pentru că voi putea dezvolta valoarea și atitudinea profesionistă și, cel mai important, voi pune pe primul loc pacientul și comunicarea cu acesta. Pentru că sănătatea semenilor noștri depinde și de noi. Pentru că vom fi în sprijinul pacienților noștri. Pentru că îmi oferă oportunitatea de a avea un impact asupra lor. Pentru că voi lucra cu oameni pentru oameni. Pentru că voi aduce o schimbare în sistemul de sănătate. Va fi interesant să fiu farmacistă datorită mediului organizat în care lucrez, ce îți permite un contact direct cu pacientul și pentru faptul că este o profesie care capătă în mod constant roluri noi și își extinde oportunitățile disponibile până în prezent. Mulți ani tuturor farmaciștilor din întreaga lume! Happy birthday to all pharmacists around the world!